Salut! Numele meu este Lina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi pregătim împreună niște burgeri vegani absolut delicioși. Perfect pentru un prânz rapid, un pachetel la birou sau la școală sau pentru a impresiona prietenii. Tăiem 220 de grame de ciuperci Pleurotus în bucăți cu ajutorul unui cuțit. Astfel vom obține o textură plăcută și o aromă deosebită în burgeri. Pleurotus oferă o textură mai fermă și mai puțin apoasă în comparație cu alte tipuri de ciuperci. Aceste ciuperci au o aromă bogată și ușor picantă, care adaugă complexitate gustului burgerilor. Pleurotus se potrivesc bine cu o varietate de arome. Se gătesc rapid, ceea ce le face a fi un ingredient versatil în bucătărie. Sunt o sursă bună de proteine vegetale, fibre și vitamine, contribuind la o alimentație sănătoasă și echilibrată. Mărunțim 300 de grame de tofu, al doilea element principal al burgerilor noștri. Tofu este o sursă excelentă de proteine vegetale, ceea ce îl face o alternativă sănătoasă la carne pentru multe rețete, inclusiv în burgeri. Textura moale și ușor umedă a tofului îl face un liant natural pentru multe preparate. În cazul burgerilor vegani, tofu ajută la legarea tuturor ingredientelor și la obținerea unei texturi omogene și plăcute. Tocăm mărunt o ceapă. Ea adaugă o dulceață naturală și o notă picantă. Ceapa eliberează umiditate în timpul gătirii, ajutând la menținerea burgerilor suculenți și moi. Aceasta este deosebit de important în cazul burgerilor vegani, care pot deveni uscați dacă nu sunt pregătiți cu atenție. Adăugăm ceapa în bol alături de celelalte ingrediente. Dăm 3 căței de usturoi prin răzătoare. Usturoiul este un ingredient cheie. Adaugă o aromă puternică și complexă. Poate transforma un burger simplu într-un preparat deosebit. Condimentăm cu o linguriță de chimen, o linguriță de boia afumată și o linguriță de boia dulce. Adăugăm o lingură de drojdie inactivă și amestecăm pentru a distribui uniform condimentele. Adăugăm 2 linguri de sos de soia. Ca liant vom folosi 40 de grame de făină de grâu, 25 de grame de pesmet și 20 de grame de amidon de porumb. Folosim mâinile pentru a amesteca bine până când compoziția devine lipicioasă. Făina de grâu conține gluten, o proteină care formează o rețea elastică atunci când intră în contact cu apa, legând astfel toate ingredientele. Pesmetul adaugă textură și absorbe excesul de umiditate, contribuind la o structură mai fermă a burgerului. Amidonul de porumb oferă o legătură suplimentară și ajută la îngroșarea amestecului, asigurând o textură mai netedă. Umezim mâinile și formăm burger de aproximativ 150 de grame. Din această compoziție ies aproximativ 5 burgeri. Încălzim o tigaie antiaderentă cu puțin ulei și prăjim burgerii timp de 4-5 minute pe fiecare parte. Pentru o variantă mai sănătoasă, putem coace burgerii în cuptor la 180 de grade Celsius. Așezăm burgerii pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și coacem timp de 25-30 de minute sau până se rumenesc. O altă variantă ar fi la air fryer, timp de 15-20 de minute la 200 de grade Celsius.
Dacă nu doriți să preparați burgeri din această compoziție, puteți opta pentru niște chifteluțe, care pot fi servite cu un sos sau simplu ca aperitiv. Servim burgerii într-o chiflă pufoasă. Dacă doriți rețeta pentru aceste chifle, dați click pe linkul din dreapta sus. Adăugăm sosul preferat. Noi am folosit un sos iute. Adăugăm legume proaspete, cum ar fi salată verde, roșii sau orice legumă doriți dumneavoastră. Apoi adăugăm burgerul nostru delicios, iar deasupra legume murate. Noi am ales ceapă roșie murată. Și gata! Am preparat niște burgeri vegani delicioși și sănătoși cu ingrediente naturale care pot fi savurați oricând. Nu uitați să vă abonați canalului nostru pentru a nu rata nicio rețetă. Lasă-mi un comentariu și spune-mi dacă încerci acești burgeri. Dă like și share acestui video. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă aștept și data viitoare. Până atunci, numai bine! Salut, prieteni, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom găti împreună un orez prăjit cu tofu și legume. O rețetă perfectă pentru cei care iubesc aromele asiatice și doresc să încerce ceva nou. Această rețetă este o adaptare a rețetei tradiționale de orez prăjit cu ou. Pentru început ne vom ocupa de tofu. Avem nevoie de 300 de grame de tofu pe care îl vom mărunți cu ajutorul mâinilor sau cu ajutorul unei furculițe. Pentru a oferi o alternativă vegană sau vegetariană și a menține în același timp valoarea nutritive a rețetei noastre, vom înlocui oul din rețetă cu tofu condimentat. Astfel vom adăuga o sursă bogată de proteine preparatului nostru. Încălțim o lingură de ulei de măsline într-o tigaie și adăugăm tofu sfărmat. Îl vom prăji până se rumenește frumos pe toate părțile. Adăugăm o linguriță de turmeric și o linguriță de sare neagră ca la namac. Turmericul îi va da o culoare frumoasă, gălbuie și o aromă ușor picantă, iar sarea ca la namac, specifică bucătăriei indiene, are o aromă de ou care va completa perfect gustul preparatului. În plus, tofu este o sursă excelentă de proteine, ceea ce face ca acest orez prăjit să fie o opțiune nutritivă și echilibrată. Prăjim tofu timp de aproximativ 7-8 minute, până când se rumenește ușor și capătă o crustă ușor crocantă. Astfel, tofu va avea o textură mai interesantă și va absorbi mai bine aromele din rețetă. Dăm tofu deoparte, îl vom utiliza puțin mai târziu. Avem nevoie de 4-5 fire de ceapă verde. Vom separa partea albă de cea verde. În prima parte a rețetei utilizăm partea albă, apoi către final vom utiliza partea verde. Într-un wok adăugăm o lingură de ulei de chili. Dacă doriți rețeta pentru acest ulei de chili, o găsiți în colțul din dreapta sus sau în descriere. Adăugăm ceapa verde tocată, doar partea albă. Călim pentru 1 minut. Dăm prin răzătoare 5 căței de usturoi. Și la fel îi călim pentru 1 minut. Adăugăm 150 de grame de mazăre verde congelată, 100 de grame de morcov tăiat cuburi și 100 de grame de porumb congelat.
Aceste legume adaugă culoare, textură și o mulțime de vitamine și minerale preparatului nostru. Gătim legumele pentru 2-3 minute și dacă este necesar adăugăm puțină apă să nu se ardă. Adăugăm tofu prăjit, 500 de grame de orez fiert, două linguri sos de soia pentru o notă de umami și un sfert de linguriță de piper alb. Amestecăm cu grijă pentru a combina toate ingredientele. Gătim pentru 3-4 minute la foc mediu. Această rețetă este o alternativă delicioasă și sănătoasă la orezul prăjit tradițional. Este bogată în proteine vegetale, fibre și vitamine, fiind o opțiune excelentă pentru cei care urmează o dietă vegană sau vegetariană. La final avem nevoie de ceapa verde rămasă de la început. Tocăm partea verde, mărunt, și o adăugăm peste orez. Aveți o rețetă preferată sau vreți să vedeți cum se prepară ceva anume? Spuneți-ne în comentarii. Vă invităm să ne împărtășiți rețetele sau ideile de preparate pe care ați dori să le explorăm împreună și așteptăm cu interes sugestiile dumneavoastră. Servim orezul prăjit cald cu un topping de ulei de chili pentru cine dorește mai picant și semințe de susan pentru un plus de aromă. Merge de minune cu kimchi proaspăt și alge coapte. Noi așa preferăm să-l consumăm. Sper că v-a plăcut această rețetă. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să activați clopoțelul pentru a nu rata următoarele rețete. Până data viitoare, sănătate și numai bine vă doresc! Bună tuturor și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă propun o rețetă cu adevărat specială, inspirată din bogata și aromată bucătărie etiopiană. Tocană cu tofu și condimente berbere. Este o alternativă vegetariană minunată și plină de arome. Începem prin a rupe tofu în bucăți de dimensiuni potrivite. Tofu este o sursă foarte bună de proteine. Pentru cei care se întreabă de unde ți iei proteina dacă ești vegan, de aici, din tofu. Mulți cred că este plictisitor și fără gust, dar de fapt tofu este ca o pânză albă, gata să absoarbă toate aromele. Trebuie doar să înveți cum să îl condimentezi și să îl gătești corespunzător. Condimentăm cu o lingură de condiment berbere. Acesta este un amestec complex de condimente originar din Etiopia. Are o aromă bogată, ușor iute, cu note fructate și citrice. Este folosit pe scară largă în bucătăria etiopiană pentru a condimenta diverse feluri de mâncare. Dăm tava la cuptor la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 30 de minute. Între timp tocăm 2 cepe mărunt. Într-o cratiță adăugăm o lingură ulei de măsline și călim ceapa până devine translucidă. Această rețetă este perfectă pentru cei care țin post sau urmează o dietă vegană sau vegetariană, dar și pentru cei care pur și simplu doresc să experimenteze noi gusturi. Adăugăm 5 căței de usturoi pe care îi dăm prin răzătoare. Usturoiul adaugă gust, dar contribuie și cu o multitudine de beneficii pentru organism. Poate fi un prieten de nădejde în sezonul rece. Radem aproximativ o lingură de ghimbir proaspăt, un alt ingredient minune. Antiviral, antiinflamator și antioxidant, merită folosit cât mai mult în bucătărie.
Adăugăm o lingură de condiment berbere, elementul cheie al rețetei noastre. Amestecăm bine ca toate legumele să fie acoperite de condimente. Turnăm 400 de grame de roșii cuburi. Îmi place tare mult să încerc rețete din întreaga lume, să experimentez cu noi amestecuri de condimente. Consider că sunt atât de multe rețete care trebuie încercate. Adăugăm 300 ml lapte de cocos și opțional putem adăuga puțină apă, dacă este necesar, pentru a obține o consistență mai cremoasă, mai subțire, în funcție de preferință. Scoatem tofu din cuptor și îl adăugăm în cratiță. Amestecăm ușor pentru a combina toate ingredientele. Asezonăm cu sare după gust. Vă invit să vă abonați pentru mai multe rețete inspirate din întreaga lume. Fie că sunteți un vegan convins, fie că doriți să reduceți consumul de carne, rețetele mele vă vor demonstra că preparatele vegetale pot fi la fel de delicioase și satisfăcătoare ca și cele tradiționale. Veți descoperi o varietate de arome, texturi și culori care vă vor cuceri papilele gustative și vă vor demonstra că mâncarea de post poate fi o călătorie culinară plină de satisfacții. Tocăm 200 de grame de spanac proaspăt. Adăugăm spanacul tocat și lăsăm să fiarbă 2-3 minute până când spanacul se înmoaie. Vă invit să explorați rețetele mele cu deschidere și curiozitate, să experimentați ingrediente noi și să descoperiți o lume a gusturilor care vă va surprinde plăcut. Aici este locul unde toată lumea este binevenită. Scopul meu principal este să fiu un ghid de inspirație în bucătărie, oferindu-vă idei noi și gustoase pentru a vă diversifica alimentația. Tocana noastră cu tofu și condimente berbere este gata. Servim tocana caldă, o decorăm cu pătrunjel verde tocat, merge de minune cu orez, pâine sau chiar mămăligă. Sper că v-a plăcut această rețetă și o veți încerca acasă. Până data viitoare, vă urez spor în toate și numai bine! Salut, prieteni! Astăzi vă propun o rețetă delicioasă și plină de nutrienți, cu un gust picant și aromat. Conopidă cu tofu la cuptor și piure de cartofi. O combinație minunată de arome și texturi care vă va cuceri papilele gustative. Este o opțiune excelentă atât pentru vegetariani cât și pentru cei care doresc să încerce ceva nou și diferit. Haideți să trecem la treabă. Începem prin a tăia și a rupe o conopidă în buchețele mai mici. Conopida este o legumă din familia cruciferelor, înrudită cu brocoli și varsa. Este o sursă excelentă de vitamine, minerale și fibre. Este o legumă versatilă și extrem de sănătoasă, care poate fi integrată cu ușurință în alimentația zilnică. Indiferent de modul în care o consumi, vei beneficia de numeroasele sale proprietăți nutritive și de gustul său delicat. Dumneavoastră cum consumați conopida? Aveți o rețetă preferată? Tăiem 400 de grame de tofu în cuburi mici. Tofu este sursa noastră de proteine în această rețetă. Este un aliment obținut din lapte de soia coagulat și presat, conține o cantitate semnificativă de proteine, este sărac în grăsimi saturate și colesterol și poate fi folosit în numeroase rețete, de la preparate asiatice tradiționale până la mâncăruri occidentale. Poate fi prăjit, fiert, la grătar sau adăugat în supe și tocănițe. Transferăm atât conopida cât și tofu cu bulețe într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Pentru a da gust
și aromă acestora, vom prepara o marinadă din 3 linguri de harissa, vom da prin răzătoare 3 căței de usturoi, sau mai mulți dacă iubiți usturoiul, adăugăm 3 linguri de ulei de măsline și pentru a echilibra întreg amestecul adăugăm sucul de la o lămâie. Harissa este un condiment picant și aromat originar din bucătăria nord-africană. Este o pastă groasă obținută prin măcinarea ardeilor iuți roșii, de obicei împreună cu alte ingrediente precum usturoi, coriandru, chimen și ulei de măsline. Turnăm marinada peste conopidă și tofu și vom amesteca bine pentru a se distribui uniform pe fiecare bucată. Nu uitați să asezonați cu sare după gustul dumneavoastră. Harissa are o istorie îndelungată și este un element de bază în bucătăria berberă. Ardeii iuți au fost aduși în Africa de Nord de către arabi, iar localnicii au dezvoltat această pastă picantă, adaptând-o la gusturile și ingredientele locale. Ați încercat vreodată pasta harissa? Dacă nu, găsiți linkul către rețetă în descrierea acestui video. Este foarte simplu de pregătit acasă. Dăm tava la cuptor la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 40-45 de minute sau până când legumele se rumenesc frumos și devin fragede. În timp ce conopida și tofu se coc, ne vom ocupa de piure. Tăiem în cuburi 1 kg de cartofi. Vom fierbe cartofii timp de 20-25 de minute. Pentru a testa dacă sunt fierți, vom înfinge o furculiță într-un cartof. Dacă intră ușor, fără rezistență, înseamnă că sunt fierți. După ce s-au fiert, îi transferăm într-un bol. Asezonăm cu sare după gust și adăugăm 2-3 linguri ulei de măsline. Treptat adăugăm lapte vegetal. Noi am folosit lapte de caju făcut acasă. Puteți înlocui cu lapte de soia neîndulcit sau, dacă nu vă deranjează gustul, folosiți lapte de cocos. Folosirea unui lapte gras la prepararea piureului de cartofi are câteva avantaje. Grăsimea din lapte se amestecă cu amidonul din cartofi, creând o textură mai fină, mai cremoasă și ajută la o omogenizare mai bună a piureului, făcându-l mult mai aerat. Pasăm până obținem consistența preferată de fiecare dintre noi. Spune-mi, te rog, în comentarii ce rețete ai dori să mai găsești pe canalul nostru. Împărtășește cu noi ideile tale. Și acum să ansamblăm farfuria perfectă. La bază adăugăm piure de cartofi, deasupra vom adăuga tofu și conopidă coaptă și decorăm cu toppingurile preferate. Ceapă roșie murată, pătrunjel verde tocat sau orice altceva preferați dumneavoastră. Această rețetă este o adevărată explozie de arome și texturi, perfectă pentru o masă sănătoasă și gustoasă. Așa că nu ezitați să o încercați și voi și să-mi spuneți cum v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați canalului meu pentru mai multe idei delicioase. Distribuie acest video prietenilor tăi și inspiră-i să pregătească ceva bun. Mă găsești pe Facebook, pe Instagram și pe TikTok. Te aștept în comunitatea mea de pofticioși. Până data viitoare, îți urez spor la gătit și numai bine!